Săptămâna asta am fost la un double feature un pic cam ciudățel. Am fost să văd două filme unul după altul, iar primul film despre care o să vorbim acum este Demon Slayer Infinity Castle. Nu mă așteptam să fie atât de bun. Am intrat fără niciun fel de așteptare în sală, am fost singur în sală, mă rog, era și luni, dar nu mă așteptam în niciun moment ca în alea 2 ore jumate sau mai mult cât a durat să îmi placă atât de mult. Deși am văzut anime-ul, deși am văzut Mugen Train primul film, întotdeauna m-am întrebat, ok, și când devine bun? Răspunsul este cu Infinity Castle. Este o experiență vizuală și sonoră deosebită, în special în sala de cinema. Chestia asta face ca văzutul de anime-uri la cinema să fie unul din cele mai mișto lucruri pe care le-am făcut în ultima perioadă, de fiecare dată când a apărut ceva de genul la cinema, fie că a fost Dragon Ball, fie că a fost One Piece, în special momentul când am văzut Slam Dunk și la fel am fost tot singur în sală din motive necunoscute. Dar de data asta, din câte am înțeles, în weekend au fost foarte mulți copii, foarte multe persoane care au văzut Infinity Castle. Este un anime dur. E un lucru foarte important de menționat. Dacă până acum părea așa ok și mai avea niște chestii dark, Infinity Castle are niște chestii foarte dark. Are niște flashback-uri care poate să fie punctul negativ al anime-ului, să zicem, că sunt flashback-uri și întotdeauna se întoarce la așa, dar sunt atât de bune flashback-urile că nu contează. Efectiv, nu are nicio importanță că e flashback, pentru că ai bătaia, ai flashback-ul, flashback-urile sunt emoționale, sunt bune, completează povești, completează personaje, efectiv, fiecare flashback, și bătăile sunt spectaculare, și din punct de vedere vizual și din punct de vedere sonor, cum am zis mai devreme, muzica, conversația. Chit că ai putea avea o problemă cu traducerea în limba română, nici nu contează. Te uiți la un anime în limba japoneză pe un ecran mare într-o sală de cinema, cu mulți ani în urmă aș fi plătit toți banii pe care aveam doar ca să văd așa ceva ce apărea la vremea aia. Dar acum au început să apară și e un lucru foarte interesant. Este o recomandare cu asteriscul pe care l-am menționat mai devreme. Este un anime dur, este un anime violent, dar este foarte, foarte bun. Și în special dacă ai văzut toată seria, să ajungi aici, dacă cunoști manga-ul și așa, e o punere în scenă foarte bună. Mai mult de atâta, nu știu dacă aș putea să spun fără să intru în detalii prea spoiler, prea plictisitoare. Mai degrabă îl vezi decât să stau eu să-ți explic de ce ar trebui să vezi Infinity Castle la cinema. Fiecare bilet, fiecare chestie din asta, când vine vorba de anime-uri, doar demonstrează că există interes pentru așa ceva. Există oameni care vor așa ceva și distribuitorii, mai mult ca sigur, când sunt vânzări pe chestii de genul, or să aducă și altele. Și ăsta este un pas foarte important, separat de cât de bun este anime-ul ca film, ci faptul că sunt oameni care sunt interesați în așa ceva și care sunt dispuși să plătească pentru așa ceva și să vadă la cinema. Cel de-al doilea film pe care l-am văzut în continuare, din fericire sau nu, în aceeași sală, în același loc și tot fără nimeni în sală, a fost The Long Walk, Marșul cel Lung, bazat pe una din cărțile lui Stephen King. Una din primele scrieri ale lui Stephen King, care nici măcar nu era sub numele lui, era altceva, Bachman ceva, nu mi-aduc aminte. Deși este trecută ca horror, ca un film horror, o carte horror ca un film horror, este un pic mai mult. Nu este un film de groază, este o premiză un pic întunecată, un pic sumbră, pentru că vorbim de o America
distopică, nu se explică foarte mult ce se întâmplă, dar este vorba despre un concurs, despre o cursă mai degrabă, unde 50 de tineri trebuie să meargă non-stop la o anumită viteză, fără să se oprească, iar cel care câștigă primește un premiu foarte mare în bani sau și o dorință, orice își dorește. Filmul nu este de groază atât de mult cât este violent în anumite aspecte. Morțile sunt violente, dar filmul este despre niște oameni care merg. Ceea ce îl face deosebit este grupul de oameni, băieți, tineri. Discuțiile dintre ei, legăturile astea care se formează în, nu știu, sunt 4 zile sau ceva de genul de mers. Legăturile care se formează între ei sunt foarte puternice, e foarte emoțional, este un film foarte, foarte bun pe partea de conversații. Nu sunt ele cele mai dezvoltate, dar reprezintă foarte bine personajele, evoluția și ce se întâmplă când ajungi cot la cot cu alți oameni care îți devin prieteni în ceva care este foarte, foarte sub. Adică fiecare persoană care se oprea din drum, care nu menținea ritmul de 3 mile pe oră sau cât era trecut, cât era 4 mile în carte, 3 mile în film, viteza aia, erau împușcați. Cădeai, erai împușcat. Te opreai, erai împușcat. Orice moment în care nu mergeai, mureai. Deci ești automat într-o cursă în care mori indiferent de ceea ce faci. Îl face foarte, foarte bun jocul actoricesc între cele două personaje principale. Să zicem că sunt două. Ray, jucat de băiatul lui Philip Seymour Hoffman, și McVreeze, care este jucat de actorul acela din Alien, Romulus. Nu mai aduc aminte numele în momentul de față. David Johnson. Așa. Deci ăștia doi, Cooper Hoffman și David Johnson, fac tot filmul. Separat de faptul că l-ai pe Mark Hamill în rolul maiorului și așa, conversația și prietenia legată dintre cei doi și încă câteva personaje din acest marș este fantastică, este emoțională până la capăt, până în ultimul moment. Speri ca ceva să se schimbe, îți dorești să existe un moment ăsta așa, dar în realitate mult în adâncul tău știi că nu se poate, știi că cineva trebuie să moară și cineva trebuie să ajungă la final. E un film care în momentul de față este destul de ignorat de public din diferite motive. Din motive de cancel culture, din motive că Stephen King face chestii, în fine, nu contează. Mai puțin relevant. Dar este un film care merită văzut în cinema din cauza faptului că este o punere în scenă foarte, foarte și grafică, dar și emoțională. Nu cred că am mai văzut un film de genul ăsta în care să mă simt mișcat spre sfârșitul filmului de o poveste atât de și a momentului și a timpului când a fost scrisă, pentru că este un fel de alegorie pentru războiul din Vietnam și tinerii care vreau să participe evident, un război, automat mori. Sau automat. Nu e automat, e posibilitatea, crește riscul. În film este automat mori. Deci se moare mult în film, se întâmplă multe chestii, dar felul în care este spus și așa pare și al momentului, dar și relevant în ziua de astăzi. Nu aș putea să spun exact de ce se simte atât de
prezent, dar probabil povestea este timpurie. Este poți să te identifici cu ea, poți să înțelegi mesajul, pentru că mesajul este importanța drumului și nu a destinației. Și atunci ai parte de un film foarte bun, foarte unic ca și premiză, deși deci ok, dar am mai auzit de ăștia în care mor toți sau trebuie să rămână doar unul. Hunger Games, că e același regizor până la urma urmei. Da, într-adevăr, dar nu așa. Nu ai văzut-o niciodată așa. Și merită văzut, merită văzut. Dacă vrei să citești recenziile complete, în scris, evident, sunt pe site-ul de la Movie News și la Demon Slayer și la The Long Walk. Sunt recomandările pe luna asta, septembrie, garantat, probabil, cele mai bune filme. Deși a fost și Conjuring și mai urmează să mai fie ce mai urmează să mai fie. Dar garantat astea ar trebui văzute în cinema. În special Demon Slayer pentru fani, iar pentru cei care caută un film nou, un film ceva care să se simtă altfel, să fie ceva ce n-au mai văzut până acum, cu siguranță The Long Walk îndeplinește toate condițiile.